Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este 1 august 2020 și trece repede, a trecut timpul, deja este ultima lună a verii și această lună este extrem de aglomerată. De aceea noi astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna august și dacă rămâneți cu mine în următoarele minute veți afla care sunt acele proceduri principale, acele activități principale din această perioadă și de asemenea veți afla ce culturi mai putem planta sau semăna în luna august. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. De ce luna august este atât de aglomerată și atât de importantă pentru noi grădinarii? Pentru că în primul rând în această perioadă culegem recoltă de roșii, ardei, castraveți, dovlecei, vinete, fasole, cartofi și alte legume și fructe. În această perioadă avem spații libere în grădină pe care le putem umple cu alte culturi, adică mai sunt anumite culturi pe care le putem planta sau semăna în această perioadă. Și încă un lucru, chiar dacă în luna august ziua temperaturile sunt destul de ridicate și chiar acestea pot fi mai ridicate decât acestea au fost în iunie sau iulie, noaptea temperaturile scad și pot exista aceste diferențe între temperatură diurnă și temperatură nocturnă. Mai mult de atât, dimineața poate fi rouă, abundentă și rece sau poate fi ceață densă sau dacă vine ploaie sau dacă vin ploi abundente și de lungă durată, de regulă începând cu luna august, aceste ploi deja sunt reci și toate aceste condiții pot duce la îmbolnăvirea culturilor noastre. Iar noi acum în această perioadă deja culegem recoltă și nu vrem să pierdem recolta noastră pentru că am muncit foarte mult până în acest moment și ar fi păcat să pierdem o mare parte din recolta noastră. De aceea plantele noastre în această perioadă au nevoie de o atenție din partea noastră, de o atenție sporită din partea noastră și de aceea mare atenție la roșii și cartofi, pentru că în această perioadă roșiile și cartofii se pot îmbolnăvi de mană. Știm foarte bine care sunt condițiile pentru apariția acestei boli. Temperaturile 22-25 de grade, umiditatea crescută și atunci, iată, poate apărea mană. Dacă vorbim de dovlecei, castraveți, mangold, sfeclă, aceste culturi se pot îmbolnăvi în luna august de făinare, pentru că această boală, de asemenea, are nevoie de aceste condiții care apar în luna august și atunci aceste culturi pot suferi foarte mult din cauza acestei boli. Atenție dacă vorbim de făinare, dacă în grădina dumneavoastră apare volbură sau coadă rândunicii, cum se mai numește această buruiană, încercați să scăpați de aceasta. Chiar dacă nu o puteți smulge cu totul, cu tot cu rădăcină, este imposibil pentru că știm că rădăcina volburei este foarte lungă și aceasta poate ajunge până la 2 metri în adâncime. Încercați măcar să o tăiați la suprafață dacă ea apare, pentru că aceasta este prima plantă care se poate îmbolnăvi de făinare și apoi sporii acestor ciuperci patogene se pot împrăștia în toată grădină și se vor îmbolnăvi și castraveții, și dovlecei, și sfecla roșie, și mangoldul și alte plante care pot fi vulnerabile în fața acestor patogeni. De aceea, mare grijă la toate aceste culturi. Așadar, începem cu grădina cu legume. Ce facem în această perioadă? Care sunt activitățile noastre principale din luna august? Culegem recoltă de roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei și așa mai departe. Acest lucru îl știm foarte bine. Continuăm să le culegem. Dacă vorbim de roșii, nu uităm că și în această perioadă trebuie să copelim roșiile, pentru că sunt multe soiuri de roșii la care copilii apar foarte des, adică foarte repede. Dacă astăzi, de exemplu, am copelit roșiile, peste câteva zile apar alți copili și alți copili. Trebuie să avem mare grijă pentru că în această perioadă, dacă nu le vom mai copili, dacă deja am obosit și nu mai dorim să efectuăm anumite lucrări, trebuie să știm că este foarte important să continuăm cu copilitul roșiilor, pentru că dacă vom lăsa copilii să apară pe plante, ei vor consuma toți acei nutrienți care în mod normal trebuiau să meargă pentru formarea și coacerea fructelor de pe tulpina principală. Și de aceea, dacă nu copilim în această perioadă roșiile noastre,
riscăm să pierdem o mare parte din recoltă, pentru că acești copili vor înflori și ei la rândul lor, vor forma fructe sau dacă nu reușesc, nu vor mai forma fructe, dar fructele care sunt prezente pe plantă pur și simplu nu vor mai avea timp să se coacă și în așa fel vom pierde o mare parte din recoltă. De asemenea, la roșii, dacă observați frunze bolnave, le eliminați. Dacă frunzele de jos deja încep să se îngălbenească de la bătrânețe, dacă ele deja sunt bătrâne și se îngălbenesc, nu este nicio problemă, le eliminați și pe acestea. Și continuați cu tratamente preventive împotriva bolilor și împotriva dăunătorilor, pentru că și în această perioadă sunt mulți dăunători care sunt prezenți pe roșii, pe varză, pe ardei, pe vinete și așa mai departe. În această perioadă este prezentă musculița albă de seră. Aveți mare grijă mai ales la culturile dumneavoastră vărzoase. Sunt prezenți puricii cruciferelor, care de asemenea sunt pe varză și pe alte culturi care fac parte din familia crucifere. Aveți mare grijă să vă tratați plantele împotriva acestor dăunători, pentru că dacă nu veți interveni deloc, puteți să vă pierdeți recolta. Și sigur că va fi mare păcat, pentru că am muncit foarte mult până în acest moment și nu vom lăsa niciun dăunător să ne distrugă recolta. Apoi, dacă vorbim de dovlecei și de castraveți, nu uităm să culegem dovlecei și castraveții la timp. Fructele acestora apar destul de repede, foarte des, foarte repede, cresc foarte repede și dacă vom întârzia cu culesul dovleceilor sau castraveților, se va întârzia apariția altor fructe și dacă, de exemplu, nu am observat un castravete pe plantă și l-am lăsat acolo, castravetele respectiv va forma semințe, planta se va concentra asupra formării semințelor ca acel fruct să se coacă și apariția celorlalte 10 fructe va întârzia foarte mult și așa vom pierde de asemenea o mare parte din recoltă. Același lucru este valabil și pentru dovlecei. Mare grijă să culegem toate legumele, fructele la timp. Dacă vorbim de varză, așa cum am spus, avem mare grijă pentru că în această perioadă sunt iarăși prezenți puricii cruciferelor și musculița albă de seră. Am primit foarte multe fotografii din partea dumneavoastră unde mi-ați arătat că acești dăunători sunt prezenți. La mine, de obicei, puricii cruciferelor apar primăvara, cam în luna mai-iunie și pe urmă dispar de tot și nu mai apar la sfârșitul verii, dar văd că în unele zone acest dăunător este prezent inclusiv în această perioadă. De aceea aveți mare grijă la acești dăunători. La roșii un dăunător foarte periculos care este prezent în această perioadă, mai ales în această perioadă când roșiile se coc, este ploșniță verde a tomatelor. De asemenea, despre toți acești dăunători, cum să ne protejăm plantele împotriva acestora, cum apar, când apar aceștia și așa mai departe, găsiți în video. Vă las linkurile în descriere sub acest video ca să nu ne oprim asupra fiecărui dăunător. Nu are rost că video și așa va fi foarte lung. Mai departe, cam acestea sunt lucrările în această perioadă în grădină cu legume. Nu uităm să udăm plantele noastre la timp. În această perioadă, dacă la dumneavoastră nu plouă, plantele vor avea de multă apă, pentru că acum se formează recolta, acum se coc fructele și așa mai departe. La roșii să nu exagerați cu apa, pentru că dacă vor fi aceste diferențe de umiditate, adică dacă ați lăsat o perioadă roșiile dumneavoastră neudate și pe urmă le udați cu cantități foarte mari de apă sau dacă plouă abundent după o perioadă de secetă și nu ați intervenit să le udați, atunci fructele pot crăpa. Una dintre cauzele crăpării roșiilor este această diferență de la uscat la foarte ud. De aceea aveți mare grijă, pentru că important este ca solul să fie umed în permanență și trebuie să vă păstrați acest nivel de umiditate. În acest sens ne poate ajuta foarte mult mulcirea în grădina noastră, adică mulcim straturile, mulcim aleile, ca umiditatea să rămână acolo și solul să nu se deshidrateze și de asemenea rădăcinile plantelor să se simtă confortabil din acest punct de vedere, să nu se supraîncălzească. Și nu uităm și de plasă de umbrire. Dacă nu ați reușit să o instalați, trebuie să o faceți neapărat, pentru că și în această perioadă am văzut foarte multe fotografii pe grupuri de grădinărit în care grădinarii arată roșiile și ardeii arși de soare și aceștia întrebau ce boală este.
nu este nicio boală, este arsură solară și dacă fructele afectate rămân pe plante, pe urmă, pe acele porțiuni afectate, prin acele porțiuni afectate pot pătrunde patogenii și cu timpul aceste pete devin negre, pentru că deja acolo sunt prezenți patogenii. Mare grijă, dacă aveți roșii sau ardei afectați de soare, eliminați aceste fructe, chiar dacă ele nu sunt coapte, nu este nicio problemă, chiar dacă le veți arunca, trebuie să le eliminați cât mai rapid, ca acestea să nu fie sursă, ca să nu fie acel loc prin care patogenii pot pătrunde în plantă. Așadar, acestea sunt lucrările în grădină cu legume. Dacă vorbim de livezi, aici câteva cuvinte. În această perioadă nu se mai aplică îngrășăminte pe bază de azot, nici la pomi, nici la arbuși fructiferi, pentru că dacă aplicăm îngrășăminte pe bază de azot, că aici vorbim de bălegar, de macerate și așa mai departe, dacă le vom aplica în luna august, septembrie, octombrie, atunci plantele nu vor ierna bine. Ele riscă să înghețe, pentru că dacă vom aplica acum îngrășăminte pe bază de azot, acei lăstari tineri care au apărut anul acesta nu se vor matura corect, nu se vor matura complet și nu vor fi pregătiți pentru iarnă și vor îngheța pur și simplu, chiar dacă va fi ger ușor. De aceea oprim toate fertilizările cu azot și în această perioadă putem, de exemplu, să fertilizăm pomii fructiferi sau arbuștii fructiferi cu acele îngrășăminte care conțin potasiu și fosfor. Putem să folosim și cenușa. Cum se folosește cenușa în grădină? Deja știm, vă las linkul în descriere dacă nu ați reușit să vedeți acel video. Acolo găsiți câteva rețete. Acum, ce facem în grădina noastră cu flori? În grădină cu flori, de asemenea, avem câteva lucrări de efectuat, adică sunt mai degrabă lucrări de întreținere. Dacă aveți trandafiri, nu uitați că florile care deja încep să se scuture se elimină, pentru că în așa fel, planta va înflori și mai abundent și ne va bucura cu florile și mireasma sa. De asemenea, dacă tot vorbim de trandafiri, și trandafirii sunt foarte sensibili la făinare și la alte boli care pot apărea exact în această perioadă, exact din aceleași motive ca și acele boli care apar la ardei roșii și castraveți și așa mai departe. De aceea și la trandafiri v-aș recomanda să aplicați totuși tratamente preventive în această perioadă, atunci când pregătiți soluția de lucru pentru grădină de legume, o folosiți și la trandafiri și de asemenea și insecticide biologice, de asemenea le puteți folosi la trandafiri, pentru că în această perioadă am văzut că unii grădinari s-au plâns de prezența fidelor pe trandafiri. Iată, în așa fel puteți să vă tratați și trandafirii și o să aveți trandafiri înfloriți până în iarnă, atunci când va veni primul ger. Nu v-aș recomanda să folosiți insecticide chimice pe trandafiri, chiar dacă aceste plante nu sunt comestibile. Nu uităm că trandafirii sunt foarte des vizitați de albine și de alți polenizatori și dacă veți folosi tratamente chimice pe aceste flori, atunci acest lucru va dăuna acelor insecte care sunt atât de benefice pentru grădinile noastre. Iată, dragi prieteni, acestea sunt activitățile principale pe care le efectuăm în această perioadă. Acum trecem la acele culturi pe care le putem planta sau semăna în această perioadă. În această perioadă, iată, mai avem timp, putem să plantăm sau să semănăm castraveți. Iată, acum este ultima perioadă în care mai putem face acest lucru dacă vorbim de câmp deschis. Dacă aveți seres și soare, atunci probabil că până la sfârșitul lui august puteți să mai plantați castraveți. Dacă vorbim de câmp deschis, iată, acum de preferat la începutul lunii august, până în mijlocul lunii august, deja să aveți castraveții plantați. De ce? Chiar dacă în august și în septembrie și în octombrie va fi cald, să nu uităm că castraveții sunt sensibili la făinare și la mană de asemenea, și atunci când în august, septembrie, octombrie, chiar dacă ziua va fi cald, noaptea poate fi foarte rece, poate fi rouă, poate fi ceață și atunci castraveții se vor îmbolnăvi și nu veți reuși să culegeți recoltă așa cum vă doriți dumneavoastră. De aceea grăbiți-vă puțin cu plantatul castraveților. De asemenea, putem planta și dovlecei, alegeți acele soiuri care sunt timpurii și fără vrej. Atunci veți reuși să culegeți recolte bogate de dovlecei.
Dacă încă nu v-ați săturat de dovlecei, probabil că deja toată lumea e sătulă de dovlecei. Mai departe, ce mai putem planta în această perioadă sau putem semăna? Culturi vărzoase, adică varză albă sau varză roșie de căpățână, brocoli, gulii, conopidă, varză kale, varză de Bruxelles și așa mai departe. Adică toate culturile vărzoase se pot planta în această perioadă și chiar unele din aceste culturi pot ierna foarte bine, de exemplu varza kale, varza de Bruxelles. Aceste culturi suportă temperaturi scăzute și vă veți bucura de recolte de aceste culturi chiar și iarna, atunci când afară va fi foarte frig. De asemenea, în această perioadă putem semăna salată verde, putem semăna rucola, putem semăna verdețuri, de exemplu mărar sau pătrunjel, putem semăna morcov și de asemenea sfeclă roșie. Aceste două culturi merg minunat în această perioadă, putem să le semănăm și să culegem recoltă de morcov și de sfeclă în luna octombrie-noiembrie în funcție de soi. Uitați-vă la soiuri și alegeți soiuri cât mai timpurii ca să fiți siguri că reușiți să culegeți recoltă de aceste culturi, dar totuși atât morcovii cât și sfecla roșie suportă frigul și nu este nicio problemă, chiar dacă veți culege morcovii și sfeclă în luna decembrie, nu se va întâmpla absolut nimic. Nu uităm că și fasolea și mazăre se pot semăna în această perioadă. Fasolea se poate semăna de acum, iar mazăre putem să așteptăm după data de 15 august, pentru că această cultură crește mai bine atunci când zilele sunt mai scurte și atunci când mai scade temperatura. Același lucru este valabil și pentru ridichile de lună. Ridichile de lună, de asemenea, se pot semăna după data de 15 august, când ziua va fi mai scurtă, pentru că altfel riscăm ca această cultură să înflorească. Putem să semănăm și spanac, dar de regulă spanacul se seamănă cam în luna septembrie. Dacă dumneavoastră locuiți într-o zonă rece, atunci da, puteți semăna spanac începând cu luna august. Iată, dragi prieteni, sper că acum am reușit totuși, poate am omis ceva, de aceea vă aștept pe dumneavoastră în comentarii să scrieți ce culturi mai plantați sau semănați în această perioadă și de asemenea scrieți și din ce zonă sunteți dumneavoastră, cât de cât, că sunteți din zona de nord sau zona de sud, ca să ne orientăm și noi sau și poate să ne completăm acele listuțe pe care le avem fiecare în caietele noastre de grădinari. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant și că alți grădinari să îl găsească cât mai ușor. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!